Bună ziua, dragi prieteni, numele meu este David și azi sunt cu bunica mea și fac acest videoclip pentru bursa de bani pentru școală și vreau să vă spun că ea m-a crescut de mic și tata acum m-a abandonat. Bunicul nu mai este, unchiul este un alcoolic, ea are o boală pe creier, face anumite sunete câteodată, mă mai și bate, mă mai dă afară din curte, câteodată dorm pe străzi pentru că mă dă afară și nu ține la mine. Ea mereu a avut ceva cu mine, nu știu anume, ea mereu mă înjură, mă scuipă, când sunt în casă mănânc frumos, când scuipă în farfurie, mâncarea mi-o face arsă, apa, nu mai zic, cam atât.